Salutare, dragii mei, o nouă zi plină de emoții, să zic așa. Am început sezonul de chimic și de bitum. Haideți să vă arăt cam cum arăta o încărcare de chimic astăzi. Mâine am să vă arăt de bitum, dacă reușesc, și dați-vă cu părerea. Dacă vreți mai multe videouri cu și despre meseria de șofer profesionist pe cisternă sau pe prelată, like și subscribe. O încărcare frumoasă de acid. Iasă. Hai mai dă și tichetă celălalt. Asta e 40, asta e 40, asta e mai dreapta mine. Asta e 50%. Tot e 50%, unde era acolo?
Da. Am ajuns chipurile. De acum să-i dai bătăii să încarce și să plecăm în cursă. Prima cursă de cisternă pe anul ăsta. Mă rog, era de așteptat, am 4 luni de când am mai făcut cisternă. Dacă mă mai țineam mult la general, și uitam cum arată cisterna, nici de cum să mai lucrez cu ei. Am terminat încărcarea, mergem luăm actele și îi dăm bătăi în cursă, că și așa suntem în întârziere. Cam astea-s pe aici. Hai cu Doamne ajută și bani de 100. Sau mă rog, de 200 de acum. Să-i dăm bice! Pe viitor am să vă arăt și cum e la încărcare sau la descărcare. Să văd cum prind, să pot filma, că nu peste tot îți dă voie și una că nu poți să stai să filmezi, că ai treabă, trebuie să fii atent acolo la încărcare, descărcare. De cam tot timpul filmez înainte și după descărcare, că nu prea pot să filmez și nici timp nu am. Ia să vedem noi ce. La ce oră ajungem? E 8. Cred că ne încadrăm. Cu toate că am întârziat la încărcare, dar la descărcare ne încadrăm. Că am descărcarea la 9:30, ceasul e 8. Și am vreo 80 de km până la descărcare. Am șanse că pe ruta care trebuie să iau nu e aglomerat. Vedem. Bă, dar ce dăm pau ăștia să-mi bag piciorul, cât de încet ai merge, îți zdruncine tot și creierii dacă ai și... Noroc că am băut paharul ceala de suc, spălam pe jos pe aici cu suc. Așa, să luăm tichetul și de aici. Bă, dar greu mai da tichetul, să-mi bag picioarul, parcă acum face foaia aia. Hai mă, ce ai mă, mătii. Să iau și eu ca ăla? Am unde intre așa cu viteză. Uite. Hai că iau și eu ca ăla. Frumos Scania. De unde n-aș avea și eu unul de ăla? În afară de Iveco și Mercedes îmi bag piciorul. Dacă am condus ceva la... Mă rog, firma asta nici nu are Scania. Da, lăsând astea deoparte, mă duc după acte și îi dăm bătăi. E gata. Să-i dăm bice. Bice.